Veselia lupului cenușiu de Gil Bizurd și Ronan Batel, de la editura Univers. Adaptare liberă, după mai multe versiuni ale basmului popular, lupul își pierde prada. Pentru Letiția, Margot, Charlie și pentru Marian. Într-o dimineață, lupul cenușiu se trezește foarte vesel, chiar foarte vesel, cu urechile ridicate și botul în vânt. O, ce zi frumoasă! Mi-e foame, mi-e foarte foame! Lupul cenușiu pornește la drum să caute de mâncare. Tot umblă, adulmecă pe aici, adulmecă pe colo. În vârful unui munte vede un berbec. Hei, sunt eu, lupul! Sunt cel mai frumos, sunt cel mai puternic. O să te mănânc, berbec gras! O să te înghit la micul dejun. Ha, ha, ha! Lupule cenușiu, eu sunt de acord să mă înghiți, dar nu o să reușești niciodată. Serios, ai văzut ce mare sunt? Am o idee. Coboară la poalele muntelui. Eu o iau la fugă la vale, apoi mă fac ghem. Mă rostogolesc, mă rostogolesc și hop, sar în gura ta, larg deschisă. Foarte mulțumit, lupul cenușiu coboară. Se așează, proptindu-se bine pe labele din spate, deschide larg botul și așteaptă. Atunci, berbecul aleargă la vale repede, repede. Sare, îl izbește cu coarnele, iar lupul cenușiu cade. Leșinat! Bineînțeles. După 3 ore, lupul cenușiu își vine în fire. Se ridică greoi, își pipăie cucuiul de pe cap. Of! De dimineață m-am trezit vesel și iată-mă cu un cucui în frunte și cu burda tot goală. Lupul cenușiu aleargă. Caută pe aici, caută pe acolo. La amiază, aproape de o fermă, vede o scroafă cu porcei. Se repede cu colții dezveliți. Hei, sunt eu, lupul, cel mai frumos, un cel mai puternic, scroafă grasă. O să-i fac cârnați pe porcei tăi. Ha, ha, ha! Lupule cenușiu, sunt de acord să faci cârnați din cei 3 porceluși ai mei. Dar uite de ce murdari sunt. Hai la râu să ne spălăm și pe urmă ne mănânci. Pe malul râului scroafa îi spune lupului cenușiu. Eu stau pe mal să-mi spăl micuții. Tu intră în apă ca să-i clătești și să-i mănânci. Hai, intră! Nu mai clănțăni din dinți că doar nu e așa rece. Du-te mai departe, lupule cenușiu. Și mai mult! Și mai mult! Lupul cenușiu aproape că nu mai ajunge cu picioarele la fundul apei, iar curentul e puternic. Deodată își pierde echilibrul și se răstoarnă în apa rece ca gheața. Râul îl ia și îl poartă până la roata unei mori. În roată își prinde coada. Au! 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 Lupul cenușiu e tras, scuturat. Dă din labe, strânge din dinți, se zbate mult timp. În sfârșit, reușește să se desprindă. La capătul puterilor, ajunge din nou pe mal. Uf! De dimineață m-am trezit vesel și iată-mă, cu un cucui în frunte, cu burta tot goală, cu bloana luarcă și... Apciu! Răcit bocnă! Lupul cenușiu umblă pe aici, pe acolo, adulmecând. Spre seară, pe o pășune întinsă, descoperă o turmă de oi. Își linge buzele, o alege pe cea mai dolofană și se târăște până la ea. Hei, sunt eu, lupul! Sunt cel mai frumos, sunt cel mai puternic, s-a zis cu tine, oiță! Crede-mă, o să te prind! Ha, ha, ha! Lupule cenușiu, sunt de acord să mă prinzi, dar înainte să mă mănânci, lasă-mă să cânt împreună cu surorile mele. De tristețe că părăsesc lumea, iar tu, care o să mă înfuleci, cântă de bucurie că te-ai ales cu o masă bună.
oile încep să behăie. Să behăie în cor, să behăie tot mai tare. Iar lupul cenușiu urlă niște urlete de bucurie că a găsit în sfârșit mâncarea. Gălăgia îi atrage atenția câinelui care păzește turma. Tulăul năvălește în mijlocul oilor. Sare la lupul cenușiu, îl mușcă de o labă și îi crânțănește vârful cozii. Au, au, au! Lupul cenușiu o zbughește la fugă și dispare în pădure. Uf! De dimineață m-am trezit vesel și iată-mă cu un cucui în frunte, cu burta tot goală, cu blana lioarcă, răcit bognă, cu o labă rănită și cu coada pe jumătate ruptă. Șontâc, șontâc, lupul cenușiu se târăște pe aici, se târăște pe acolo. Seara vede un cal pe o pașiște. Fără zgomot sare gardul. Hei, sunt eu lupul, sunt cum sunt, nu asta contează. Cal, bătrân, viața o să ți se sfârșească în stomacul meu. Ha, ha, ha! Lupule cenușiu, sunt de acord să sfârșesc în stomacul tău, dar înainte să mor am o ultimă dorință. Tatăl meu și-a scrijelit testamentul sub o copită de-a mea și niciodată n-am putut să-l citesc. Te rog, spune-mi ce scrie, pe urmă o să faci ce vrei cu mine. Calul ridică un picior din spate. Lupul cenușiu se apleacă spre copită. Nu văd testamentul, cal bătrân. Dă-te mai aproape, o să vezi mai bine. Lupul cenușiu se apropie și... Poc! Calul îi trage o copită. Lovitura puternică îi zdrobește lupului cenușiu maxilarul și îi sparge toți dinții. Lupul cenușiu i-a aruncat cu capul înainte peste gard. Cade. Fără simțire. Ce tătălău! S-a lăsat noaptea, când lupul cenușiu, amețit, deschide cu greu un ochi. Uf! De dimineață m-am tesit vesel. Iată-mă cu un cucui în funte, cu buta tot goală, cu bana lioacă, Osit ochnă, cu o abă înită, coada pe zuă toate ută, mai lăul lobit si din si paci. Degeaba te trezești vesel, sunt zile că mai bine ai rămâne bulcat. Bietul de dimineață până seara, mereu prostit și păcălit. Sfârșit.